Mulțumesc, domnule președinte, dragi colegi. Vă vorbesc astăzi despre această propunere a colegilor noștri senatori, pentru că am cunoscut îndeaproape acest caz al micuței Pia. Pia, numele propunerii legislative, fiind de fapt numele fetiței care a fost răpită de la școală de către instituțiile din Germania, fără vreun abuz din partea părinților. Scopul principal al acestei propuneri legislative este, de fapt, consolidarea rolului statului român în apărarea drepturilor și intereselor minorilor. Statul român are obligația de a proteja copiii români, indiferent de locul unde se află aceștia, și de a colabora prin intermediul Ministerului Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse și Ministerul Afacerilor Externe cu autoritățile competente din străinătate, pentru identificarea soluțiilor alternative la instituționalizare sau plasament peste hotare. Tot statul român are obligația de a se opune prin toate mijloacele legale instituționalizării sau plasamentului copiilor cetățeni români, de altfel, în străinătate, și trebuie să ne opunem adopțiilor mascate, să ne opunem separării de frați a copiilor smulși de statele unde românii își trăiesc viacul și unde le este interzis să-și vorbească limba maternă, limba noastră românească, pentru care AUR va vota contra raportului de respingere. Vă mulțumesc!